Easy Projects, iar în acest video, eu împreună cu Bobby vom face o alarmă. Materialele necesare acestui proiect sunt următoarele. Un patent cu care vom dezizola firele, un telefon care are o ieșire stereo sau mono, un buton de Pentium 3 cu care se pornește calculatorul, fire în caz că doriți să prelungiți distanța, să aveți mai mult material, o foarfecă, o bandă de izolat, nu contează culoarea, și o bandă dublă adezivă. Ne mai trebuie un sistem audio. Pentru primul pas al tutorialului, voi face legătura între telefon și sistemul audio. Pentru aceasta, voi folosi o mufă de ieșire audio a telefonului. Pentru asta se pot folosi și căștile, nu este nicio problemă. Deci voi face legătura între telefon și sistemul audio. Eu, pentru a nu strica boxele, mufa jack, voi folosi un adaptor. Deci legăm firele de la căști, dacă este cazul, cu firele de la sistemul audio. Deci cam așa, ceva de genul a trebuit să vă rezulte. Le izolăm cu bandă. Iar acum, pentru a testa dacă legătura mea funcționează, voi conecta mufa la telefon. Și voi pune muzică. Dacă legătura a fost făcută corect, muzica pe care am pus-o în telefon va trebui să se audă în sistemul audio. În al doilea pas al tutorialului, voi prelungi firele butonului. Voi folosi un fir de aproximativ 2 metri pentru a-mi ajunge, pentru a putea lucra mai ușor. Deci voi lega acest cablu la firele butonului, după care le voi izola. Atenție, butonul acesta nu este un buton oarecare. Acest buton face exact inversul unui buton obișnuit. Adică, acest buton, când la apăsare, va întrerupe circuitul în loc să îl lege. După ce firele au fost izolate, butonul este pregătit pentru partea a treia. Pentru partea a treia a tutorialului, voi folosi banda dublă adezivă pentru a fixa butonul în colțul ușii, pentru a nu fi ușor de detectat. Deci voi lua banda dublă adezivă și o voi pune pe două suprafețe ale butonului, pentru a-l putea pune într-un colț sau undeva. Voi dezlipi folia de pe a doua parte a benzii
După care voi fixa ușor butonul în colțul ușii. Butonul va trebui să fie plasat astfel încât la închiderea ușii butonul să se apese. După ce butonul a fost poziționat, trebuie legat la sistemul audio împreună cu mufa de la telefon, astfel încât atunci când deschidem ușa, circuitul să fie închis. Eu am dezizolat firul minus pe care butonul îl va întrerupe. După care voi izola firele. Acum este timpul pentru testul final. Bobby va pune muzică, iar eu voi merge să deschid ușa. După cum puteți vedea, alarma a funcționat. Vă mulțumim pentru vizionare și nu uitați, rate, comment și subscribe. Pentru mai multe proiecte intrați pe site-ul nostru www.crazyprojects.net. Salut!